fi de la vreun rahat pe care l-am mâncat azi. Sau de la rahatul de soluție pe care te pregătești să o dai azi. E o soluție legală. Dar e și temeinică? Știu de la ce mi se trage, de la conserva aia infectă. Temeinică? Articolul 22, Codul de procedură civilă. Rolul judecătorului în aflarea adevărului. Judecătorul are îndatorirea să stăruie pentru a preveni orice greșeală privind aflarea adevărului în cauză, în scopul pronunțării unei hotărâri temeinice și legale. Dex, temeinic egal neîndoielnic. Soluția? Am analizat amănunțit toate probele depuse de părți. Nu e niciun I acolo pe care să poți pune degetul. E temeinică. Treaba asta cu abuzurile e foarte urâtă și devine și mai urâtă când presupusa victimă e un minor, iar abuzatorul un demnitar sau un om de vază. Probele sunt sfinte, nu te joci. Când dai într-unul din ăștia de sus, pică 100 și pornești o apocalipsă de care nimeni nu are nevoie. De care tu ai nevoie. Poftim? De ce a rămas victima presupusă și adevărul ei îndoielnic? Nu pe calea asta se moare cu dreptatea în mână? Când dai într-unul din ăștia de jos, pică milioane și pornești o apocalipsă care poate dărâma întreaga lume, inclusiv a ta. Am făcut ce se face așa cum se face. Ce să fac mai mult? Nu înțeleg. Articolul 22. Să cercetezi adevărul. Nu să-ți acoperi raționamentele din ce în ce mai cariate cu hârtii. Te lepezi de spiritul legii. Te-ai uitat? Dacă da, uitarea ta e contagioasă. Raționamente cariate? De ce nu zici jurisprudență cariată? Sistem cariat, politicieni cariați, oameni cariați, farisei care se buluce să protesteze în grupuri amorfe împotriva corupției, dar pentru ei înșiși nu luptă. Să nu zici că le e frică, pentru că atunci trebuie să te întreb, când dau mită ca să-și rezolve problemele înaintea altora, nu le e frică? Când se leapădă de cuvintele cu care se leagă unii de alții, nu le e frică? De infidelitatea față de propria identitate, nu le e frică? Minciuna din propriile inimi nu îi înfricoșează? Ce zici de fapt? Despre ce vorbim aici? Despre tine. Despre ziua de azi. Despre acest caz particular. Părinții unei fete de 10 ani care se luptă să-și apere copilul. Nu te revoltă confuziile din acest dosar? Dacă adevărul ei e adevărat, cine oprește vinovatul? Dacă adevărul lui e adevărat, cine îi spală reputația? Zic că inerția te-a împins aici, așa cum îi împinge pe toți. Zic că nu te-ai luat cu tine la întrecere îndeajuns, cum nimeni nu o face. Zic să-ți exerciți până la capăt toate atribuțiile pe care le ai, ori de câte ori e necesar, așa cum toți ar trebui să o facă. Ori de câte ori e necesar. Ce atribuții să-mi exercit? Îmi fac meseria. Ce vrei de la mine? Articolul 22. Rolul judecătorului în aflarea adevărului. Judecătorul este în drept să dispună orice măsuri prevăzute de lege, chiar dacă părțile se împotrivesc și chiar dacă nu sunt menționate în cerere sau în întâmpinare. Chiar dacă părțile se împotrivesc și chiar dacă nu sunt menționate. Lasă-mi și mie pe birou ordinea 22 de azi. Dosarul în care amânasem pronunțarea îl repunem pe rol. N-am terminat. Abia acum începem. Și aruncă mizerile alea de conserve.